Hai, bagă. Hai. Dă-te mai așa să intri în cadru, acolo. Foarte bun acolo. Hai, da. Așa. Ia. Hai, da. Bine. Bine. Bun. Hai, vină. Bun. Cel mai tare. Hai, du-te tu de aici. Vă face ăla pe toți, dați-vă în pula mea. Căcat vă face. Discutați la el. Hai, du-te. Ia uite. N-avem, gata, hai, pa.